Când spunem filozofie, ne gândim cel mai probabil la unul dintre filozofii ăștia. Și dacă nu ne amintim niciun nume de filozof, atunci probabil ne vine în minte imaginea unui bărbat mai în vârstă, cu barbă și togă, vreun înțelept din Grecia antică. Și mi-amintesc cât de puternică a fost senzația asta că filozofia e o lume a bărbaților, când am pășit pentru prima oară pe holurile Facultății de Filozofie a Universității din București. Mai toți profesorii și asistenții lor erau bărbați, iar printre colegii mei tot bărbații păreau să predomine. Sau poate că mi-a rămas mie în minte așa pentru că ei vorbeau cel mai mult și cel mai tare. Could be. În orice caz, nu aș vrea să ne bazăm pe amintirile mele din 2006, nici măcar în privința profesorilor. Și ne interesează mai mult situația lor, pentru că problemele abia aici devin mai vizibile. Reprezentarea femeilor devine mai slabă când începem să vorbim despre cine rămâne în filozofie, nu despre cine o studiază. Hai să vedem, deci, cum arată acum situația pe la câteva facultăți de filozofie din țară. Prima oprire, Facultatea de Filozofie a Universității din București, unde am studiat eu. Departamentul de Filozofie Teoretică. O singură femeie din 11. La Departamentul de Filozofie Practică și Istoria Filozofiei, situația pare să fie un pic mai bună. Reprezentarea femeilor este de 28%, dar în continuare o singură femeie profesor universitar, aceeași ca pe vremea mea. Și nu, situația nu e mai bună nici în Cluj, unde avem o reprezentare a femeilor de 27%. Și nici la Iași. Ok, pare că situația nu s-a îmbunătățit semnificativ față de când eram eu studentă. Vezi câte un departament răzleț în care prezența femeilor a început să crească, dar și în cazurile astea, după cum ați văzut, ele ajung oricum mult mai greu să fie promovate ca profesoare sau să fie implicate în conducere. Și cred că știu la ce vă gândiți acum. Ca așa stă situația pentru femei în general în învățământul superior și în cercetare. Și nu doar în România. Nu e nimic special legat de filozofie aici. Numai că e ceva special legat de filozofie. Filozofia pare să facă ceva în plus ca să respingă femeile decât fac alte facultăți din zona asta științelor umaniste. Reprezentarea femeilor în mediul academic filozofic seamănă mai mult cu reprezentarea lor la nivel global în domeniile STEM, adică în știință, tehnologie, inginerie și matematică, decât cu ce se întâmplă la litere sau psihologie. Și ca să dau un exemplu, ce se întâmplă în Facultatea de Filozofie a Universității din București nu seamănă cu ce se întâmplă la Facultatea de Litere, ci mai degrabă cu ce se întâmplă în Departamentul de Telecomunicații al Facultății de Electronică de la UPB. Iar asta nu e ceva ce se întâmplă doar în România. De altfel, toată ideea acestui video a pornit de la un articol pe care l-am citit de curând despre situația femeilor din mediul filozofic din UK, scris de Helen Beebee, în prezent profesoară de filozofia științei la Universitatea din Leeds și membra Academiei Britanice. Helen Beebee și Jenny Saul au scris împreună 2 rapoarte despre subreprezentarea femeilor în mediul filozofic din UK, din partea a 2 asociații filozofice importante. Ei bine, cercetarea lor pe tema asta m-a făcut și pe mine să mă întorc un pic în timp la primele mele contacte cu filozofia, din școală și apoi facultate, dar și să mă întreb un pic mai apăsat de data asta, care e treaba cu filozofia până la urmă? De ce ne e mai greu nouă femeilor să rămânem în lumea asta și ce putem face ca să schimbăm situația? Tentantă glumița aia cu dacă tăceai filozof rămâneai, dar din păcate inutilă pentru noi acum. Dacă taci prea mult și mai ales atunci când te roade ceva, când ai ceva pe suflet, spun din experiență, sunt șanse mari să răbufnești apoi complet nefilozofic într-un context nepotrivit. Dar na, e mult mai ușor să faci glume cu filozof decât să explici ce e ăla un filozof. I should know. Mi se părea complicat chiar și atunci când asta studiam, filozofia. Și mi-amintesc cât de stânjenită eram și ce răspunsuri proaste puteam să dau la întrebarea asta când călătoream în timpul studenției cu trenul spre casă sau înapoi la București. Drumul era lung, până la Fălticeni, vreo 7 ore dacă aveam noroc, așa că aveam timp de toate discuțiile. Și evident că nu scăpam neîntrebată, și tu ce înveți mai acolo la București? Nu aveam mereu dispoziția necesară să fiu sinceră, mai mințeam că studiez altceva, mai simplu de explicat, ceva din care să reiasă cam să mă fac contabilă sau ghid turistic la un moment dat. Alteori însă mă autoflagelam cu un răspuns sincer. Le spuneam că studiez filozofia și apoi urmau constatările și întrebările. Deci ai să fii filozoafă. Și ce ai să faci ca filozoafă? Asta în cazul bun.
Mai era și varianta acuzatoare, păi și ce ai să faci tu cu filozofia? Și adevărul e că nu știam ce am să fac eu cu filozofia. În mod sigur nu mă gândeam că am să ajung să fac videouri pe YouTube despre ce te face să fii un filozof. De fapt, nu cred că mă așteptam să fac nimic legat de filozofie, pentru că mi se părea că nu am ce-mi trebuie. Dar ce-ți trebuie ca să fii filozof sau filozofă? Ce te face să fii filozof? După cum scrie și Mary Warnock, dacă ne-am gândit doar la secolul 20, am spune probabil că filozof e oricine predă filozofie sau ocupă un post de cercetător în departamentul de filozofie al unei universități. Dar nici măcar pentru secolul 20 nu e un criteriu satisfăcător, pentru că avem, de pildă, filozofi ca Jean-Paul Sartre, care nu au avut nicio treabă cu mediul universitar. Iar dacă mergem mai în urmă, în secolul XIX, criteriul ăsta chiar că nu mai face nimic. John Stuart Mill nu a ocupat niciodată un post universitar și și-a scris mare parte din lucrările filozofice în timp ce lucra la East India Company și apoi în timp ce era parlamentar. Apoi John Locke, care a studiat medicina și a scris multe lucrări filozofice în timp ce profesa ca medic. Am putea spune că abia odată cu Kant și cu succesorii lui germani am început să asociem mai mult ideea asta de filozof cu a fi profesor universitar de filozofie. Deci dacă nu e asta cu universitatea, atunci ce e? Tot Mary Warnock spune că un filozof e un scriitor preocupat de teme cu un înalt grad de generalitate. Un scriitor sau o scriitoare care se simte acasă printre idei abstracte. Și nu doar atât. Trebuie să mai aibă și o mare ambiție de a explica lucruri și preocuparea asta nu doar de a-și prezenta viziunile, ci și de a argumenta în favoarea lor. Bine, acum și asta îmi dă cu virgulă, pentru că e o definiție restrictivă. Potrivit acestei viziuni, doar cine a scris poate fi considerat filozof, iar ce s-a transmis oral nu contează. Confucius, de exemplu, nu și-a scris învățăturile, abia discipolii lui au început să le adune și să le pună în scris. Socrate, la fel, a avut noroc cu studenții lui și admiratorii lui, care de care mai celebri. Ce vreau să spun e că tot nu mi-e clar ce e ăla un filozof. Dacă pentru voi e mai clar, poate mă lămuriți și pe mine în comentarii. V-aș rămâne recunoscătoare. Ce mi-e destul de clar însă e că există un stereotip al filozofului. Nu am fost mereu conștientă de faptul că e un stereotip care poate să-mi dăuneze. Cred că în primii ani de facultate mai degrabă am internalizat stereotipul și m-am lăsat intimidată de el. Stereotipul ăsta despre care vă vorbesc e unul din motivele pentru care, când spui filozofie, te gândești mai degrabă la Martin Heidegger decât la Hannah Arendt sau mai degrabă la Jean-Paul Sartre decât la Simone de Beauvoir. Iar Helen Beebe îl descrie așa într-un interviu dat anul trecut. Tipul de caracter agresiv intelectual, de obicei bărbat, foarte încrezător, e cel care e de obicei ridicat la rangul de filozof ideal. Numai că acest stereotip e doar una dintre ipotezele propuse pentru a explica de ce sunt mai puține femei în filozofie decât în psihologie sau istorie sau alte discipline umaniste. Avem, desigur, și o mulțime de probleme nespecifice filozofiei, cu care se confruntă femeile peste tot în mediul universitar, hărțuirea sexuală sau faptul că treburile casei pică în continuare mai mult și mai des pe femei decât pe bărbați, și nu doar treburile casei, ci și îngrijirea copiilor și a bătrânilor. Dar astea nu explică, evident, de ce e situația mai proastă pentru femei în filozofie. Filozofia face un efort suplimentar să respingă femeile. Și vedem asta în cum arată programa școlară la filozofie, apoi curiculumul din facultățile de filozofie și, bineînțeles, corpul profesoral despre care am vorbit. O altă ipoteză, așadar, e lipsa de modele în filozofie pentru femei, ceea ce le poate face să nu se simtă la fel de încurajate să rămână în acest domeniu ca bărbații. Alte ipoteze vizează atmosfera de la cursuri și conținutul cursurilor, faptul că acesta nu e suficient de inclusiv față de femei și interesele lor. Și peste toate, mai plutește și misoginismul crunt al unor filozofi celebri, pe care rare ori îi abordăm critic. Și nu mă refer acum critic cu privire la argumentele lor filozofice, ci critic cu privire la tâmpeniile pe care le spuneau. Hegel, de exemplu, era convins că femeile, deși pot fi educate, nu au abilitățile cognitive necesare pentru a se ocupa de științe, filozofie, nici măcar de anumite activități artistice. Femeile pot fi, desigur, cultivate, dar ele nu sunt făcute pentru științele mai înalte, pentru filozofie și pentru anumite producții de artă care pretind ceva universal. Femeile pot avea inspirație, gust, grație, dar ele nu ajung la ideal. Deosebirea între bărbat și femeie este aceea dintre animal și plantă. Animalul răspunde mai mult caracterului bărbatului,
planta mai mult a celui al femeii, căci ea este mai mult dezvoltare calmă, care păstrează drept principiu al ei unitatea mai puțin determinată a simțirii. Încurajator. Dar hei, nu putem schimba ceva ce a scris Hegel în 1820, nici să ne întoarcem în timp și să-l facem să se răzgândească în privința femeilor. Ce cred că putem face, în schimb, e să vorbim mai des și despre părțile astea mai puțin sclipitoare ale filozofilor pe care îi considerăm geniali. Și, bineînțeles, să vorbim mai mult și despre femeile din filozofie și filozofia lor. Nu mi-am propus să vorbesc despre toate reginele filozofiei din cartea asta, pentru că sunt prea multe nume. Dacă vreți toate numele, nu aveți decât să citiți cartea, cu precizarea că nu intră în mai știu eu ce profunzimi legate de gândirea lor filozofică. Oricum, cartea nu-și propune asta, ci mai degrabă să ne facă cunoștință cu cât mai multe femei care au gândit pe terenul filozofiei de-a lungul istoriei. Pentru că asta ne lipsește, un punct bun și generos de plecare. Și asta am simțit și eu că îmi lipsește când am citit cartea. Mi-am dat seama cât de prost stau la capitolul ăsta, cât de puține lucrări de filozofie scrise de femei am citit. Dar, după cum scriu și Rebecca Buxton și Lisa Whiting în introducerea cărții, trebuie să le iertăm oamenilor presupunerea asta că mai mult bărbații s-au ocupat de filozofie. Pentru că e foarte greu să nu rămâi cu impresia asta dacă numai despre ei auzi, la școală, la facultate, în librării, în social media. Așa că în loc să mă judec foarte aspru, mi-am propus să redresez situația, să folosesc cartea asta ca să-mi dau seama ce aș vrea să mai citesc și să contribui și eu, atât cât pot aici pe YouTube, la schimbarea acestei percepții. Iar recuperarea începe, într-un mod interesant, cu un articol scris de Zoe Aliosi despre o enigmă a filozofiei, Diotima din Mantinea. Și spun enigmă pentru că nu avem dovezi incontestabile că ar fi existat în Grecia antică o filozofă pe nume Diotima care l-a cunoscut pe Socrate și care l-a învățat filozofie, așa cum aflăm din Banchetul, celebrul dialog al lui Platon. De fapt, dacă ne apucăm să căutăm chestii despre Diotima, de cele mai multe ori, prima descriere care apare pentru ea e personaj fictiv din dialogul Banchetul. Numai că descrierea asta e pripită, pentru că nu putem băga mâna în foc că Diotima e doar un personaj inventat de Platon. Și există experți din mediul universitar care s-au străduit să-i recunoască statutul de figură istorică și care și-au bătut capul să caute dovezi arheologice și literare în favoarea existenței ei. Până la urmă, știm că multe dintre personajele care apar în dialogurile lui Platon au existat cu adevărat. Nu e deci atât de improbabil ca și mult știutoarea Diotima să fie existat. În orice caz, ficțională sau nu, ea este prezentată de către Socrate în Banchetul ca o preoteasă înțeleaptă și ca o autoritate în filozofie, cu o influență puternică inclusiv asupra lui Socrate. Iar asta e suficient, sincer, pentru a înțelege de ce merită inclusă într-o carte care își propune să ne zguduie convingerea asta că filozofia e făcută numai de bărbați. Poate că nu ne schimbă perspectiva cu privire la cultura filozofică misogină a Greciei antice, dar măcar ne lasă cu întrebarea asta importantă: cum deprimește Diotima, o femeie, atât de mult spațiu și respect ca gânditoare într-un mediu dominat de bărbați? Cum de are atât de multă autoritate? Zoe Aliosi ne propune, deci, să nu lăsăm dubiile cu privire la existența ei să ne împiedice să apreciem faptul că îi este totuși atribuită o influență filozofică atât de puternică într-un moment atât de important al istoriei filozofiei. De ce să nu luăm asta ca pe o încurajare, sau cum spune chiar autoarea, ca un îndemn pentru toate femeile care practică filozofia, indiferent unde s-ar afla? Și cu acest îndemn vă propun să mergem mai departe cu 4 prietene filozoafe. Trecem de la Diotima și Grecia antică la un moment unic în istoria filozofiei, o perioadă în care s-a conturat un fel de inorog, o școală filozofică exclusiv feminină. Vorbim de ceva ce s-a întâmplat în timpul izbucnirii celui de-al doilea război mondial, în cadrul Universității Oxford. Aici s-au împrietenit Iris Murdoch, Philippa Foot, Mary Midgley și Elizabeth Anscombe. Despre Anscombe am aflat și în anul 3 sau pe la master, nu mai țin minte exact, dar de celelalte 3 însă nu țin minte să fie auzit în timpul facultății și nici de prietenia lor sau de generația asta de filozofe, din care făcea parte și Mary Warnock. Și cred că e păcat, pentru că generația asta, sau mai bine zis momentul în care s-a născut generația asta de filozofe, ne arată cât de mult se schimbă situația pentru femeile din filozofie atunci când bărbații fac un pas în spate.
nu voluntar, ci pentru că mulți dintre ei au fost chemați din păcate la război. Mary Midgley spune într-o scrisoare adresată ziarului Guardian din 2013 că ca supraviețuitoarea grupului constituit în vremea războiului pot spune doar atât. Regret, dar motivul este, bineînțeles, că erau mai puțini bărbați pe atunci prin preajmă. Și Midgley își continuă explicația în scrisoare. Problema nu erau bărbații ca atare, ne spune ea, ci un anumit stil de a filozofa, care încuraja pe tineri să se întreacă în dezbateri, să transforme discuțiile filozofice în concursuri de debate. Asta întărește și ce scria Helen Beebe despre agresivitatea intelectuală a celor ridicați de obicei la rangul de filozof ideal. Totul devenea, deci, un joc, ale cărui reguli le înțelegeau foarte bine doar cei implicați și care putea fi întrerupt doar dacă cineva din afară schimba subiectul. În perioada războiului, însă, ne spune Midgley, discuțiile de la ore arătau diferit. Nu doar pentru că erau mai multe femei, ci și pentru că bărbații care au rămas, obiectori de conștiință de regulă, nu erau la fel de dornici de dispute. Cu toții erau mult mai interesați atunci să înțeleagă ceva din lumea din jurul lor decât să câștige o dezbatere. Și pentru că atmosfera de la cursuri s-a schimbat, s-a putut naște și o alternativă la acest stil de filozofare bazat pe pozitivismul logic. O alternativă care s-a conturat și în afara facultății, pentru că aceste femei au început să se întâlnească regulat în casa Philipei Foot pentru un proiect filozofic ambițios. Crearea unui răspuns filozofic detaliat și complet, dat concepției dominante asupra naturii umane, percepției, acțiunii și eticii din cadrul filozofiei occidentale moderne. Iar încercarea asta de a formula un răspuns se vede în temele abordate în scrierile lor, atât în cele filozofice cât și cele literare. Iris Murdoch, de exemplu, e mai cunoscută ca romancieră decât ca filozofă. A publicat 26 de romane de-a lungul vieții ei, romane cât se poate de influențate de întrebările ei filozofice despre bine și rău. Iar asta și pentru că, după cum declara chiar ea într-un interviu pentru BBC, deși scrierea filozofiei e o treabă complet diferită de ficțiune, subiectul este același, natura umană, felul în care funcționează ea. Pentru cariera ei de scriitoare, a primit distincția de comandor al Ordinului Imperiului Britanic. Dintre lucrările ei filozofice, cea mai cunoscută este probabil Suveranitatea binelui, o lucrare de filozofie morală din 1970, în care Murdoch propune o alternativă la cele două abordări ale moralității care dominau gândirea din vremea ei. Ca să înțelegem, deci, de ce e atât de diferit ce propune ea, trebuie să vedem întâi ce propuneau aceste două școli de gândire. Prima era filozofia analitică anglo-americană, reprezentată de filozofi precum Richard Hare și Stuart Hampshire, ambii profund marcați de experiența războiului, iar a doua, existențialismul continental, asociat cu scrierile lui Jean-Paul Sartre și Simone de Beauvoir. Ambele școli dominante de filozofie modernă, deși diferite sub multe aspecte, puneau un accent foarte mare pe voință și alegere. Pentru Murdoch însă, moralitatea nu e doar o problemă de alegere, ci și una de viziune și atenție, mai ales de atenție, de fapt, care devine conceptul moral central în filozofia ei. Alegerea corectă, din punct de vedere moral, nu e punctul de plecare, ci mai degrabă rezultatul faptului că reușim să ne direcționăm atenția către bine și să percepem trăsăturile morale ale acestei lumi de valori din jurul nostru. Și mi s-a părut foarte interesant această mutare de accent pe atenție, faptul că atenția și nu alegerea devine conceptul moral central în filozofia ei, pentru că trăim niște vremuri în care atenția noastră pare să fie permanent sub asediu. Murdoch a murit în 1999, deci nu a apucat să vadă cât de fragmentată este atenția noastră după explozia social media. Însă ceva îmi spune că dacă ar fi trăit, ar fi avut ceva interesant de spus despre atenție și posibilitatea binelui în acest context. Până una alta însă, nu ne rămâne decât să citim ce a scris deja și poate, de ce nu, să vedem și filmul Iris din 2001, în care Murdoch este interpretată la vârste diferite de Kate Winslet și Judi Dench. Filmul este bazat pe cartea scrisă despre viața ei de soțul ei, John Bailey, care i-a fost alături 42 de ani, inclusiv în ultimii ani în care scriitoarea s-a luptat cu boala Alzheimer. Așa cum i-a fost alături și prietena ei foarte bună, Mary Midgley, o altă gânditoare cu o influență puternică asupra filozofiei morale, cunoscută mai ales pentru implicarea ei în problemele eticii față de animale și pentru semnalul de alarmă tras cu privire la extremismul care se ascunde uneori în spatele discursului științific
științific contemporan. În Evolution as Religion, ea aduce, de exemplu, o critică modului în care Richard Dawkins interpretează, sau mai bine zis, deformează teoria evoluționistă a lui Darwin pentru a crea un mit potrivit căruia oamenii sunt în mod fundamental indivizi izolați și care văd lumea naturală ca pe o arenă a competiției. Midgley are o problemă însă nu doar cu gena egoistă a lui Dawkins, ci și cu toate încercările de a oferi o singură idee fixă sau entitate care explică realitatea morală. Oricare ar fi ideea asta. Genetica, piața, competiția, iar asta pentru că lumea, în viziunea ei, este pur și simplu mult prea complicată și enigmatică pentru a putea fi redusă la o singură explicație unitară. Ok, și ce propune ea în schimb? Care e viziunea ei etică atunci? Cartea care ne dă probabil cel mai bun răspuns la această întrebare este Beast and Man din 1978, în care filozofia e prezentată ca o cercetare a legăturilor noastre de prietenie, rudenie și dependență socială. Accentul e pus deci pe ideea de dependență, de relații și de holism. Și după cum ne-a obișnuit în mai toate cărțile ei, ne oferă și demontarea unui mit. Mitul omului și al fiarei, potrivit căruia există o diferență uriașă între om și animal, între fiara care acționează instinctual, fără să se ghideze după vreo lege, și omul rațional și inteligent, și încertat cu instinctele. Midgley respinge acest dualism și ne propune să ne vedem pe noi oamenii nu separați de fiară, ci în mijlocul fiarelor, parte din regnul animal. Ce ne propune ea de fapt e o reinterpretare a acestui mit. Să nu ne mai vedem separați, ci într-un continuum cu lumea naturală și celelalte animale, astfel încât să ne putem reevalua și relația cu acestea și practicile care ne distrug atât relația cu ele, cât și lumea în care trăim cu toții, cum ar fi cele din industria cărnii. Iar asta a fost suficient să mă convingă să vreau să citesc cât mai mult din ce a scris Midgley. Nu am să încep cu Beast and Man însă, ci cu o culegere de eseuri recomandată ca o introducere ideală în gândirea ei și în miturile pe care le demontează. Se cheamă chiar The Myths We Live By și am găsit-o de curând într-o librărie din Cluj, complet întâmplător. Și am zis să-mi ascult instinctul ca un animal ce sunt și să o cumpăr. A treia gânditoare din generația de aur a filozofiei feminine, despre care vorbim azi, e probabil cea mai cunoscută dintre cele patru, Elizabeth Anscombe. Sau cel puțin asta e senzația mea, având în vedere că de ea nu doar că am auzit în facultate, dar a și trebuit să citesc pentru cursuri din lucrările ei, unele considerate chiar lucrări clasice ale filozofiei moderne. Pentru seminariile de metafizică am citit din Intention, considerată drept un moment definitoriu din filozofia acțiunii din secolul 20. Iar la cursul de filozofie morală am avut de citit Modern Moral Philosophy, considerată cea mai importantă lucrare a ei din domeniul eticii și totodată o pledoarie pentru întoarcerea la etica virtuții, după foarte mult prea mult utilitarism moral. În lucrarea asta, Anscombe folosește pentru prima oară termenul de consecvențialism, tocmai pentru a descrie și mai ales pentru a critica un anumit tip de teorie morală utilitaristă, o teorie potrivit căreia evaluăm caracterul rău sau bun al unei acțiuni doar din perspectiva consecințelor ei. Adică se ceartă cu omul ăsta, Henry Sidgwick, filozoful moral al epocii victoriene. Cu alte cuvinte, ea inventează termenul ăsta de consecvențialism într-un mod sarcastic, pentru a explica tot ce e rău la sistemul filozofic moral al lui Sidgwick. Însă termenul va fi folosit apoi neironic pentru a descrie o ramură semnificativă a filozofiei morale. Mi s-a părut important să punctez și asta pentru că ne arată pe de o parte cât de original a fost Anscombe, iar pe de alta faptul că nu avea nicio reținere să critique aspru teoriile vedetelor din filozofie, care erau, desigur, bărbați. A făcut asta și cu John Stuart Mill, catalogând drept idiot principiul utilității, dar și cu Kant, considerând absurdă ideea lui de legiferare pentru sine. Vreau să revin însă puțin la cearta ei cu consecvențialismul, la obiecția ei morală față de aceste degenerări teribile ale gândirii, cum le descria ea. Anscombe a scris mult după ce a fost șocată de susținătorii președintelui SUA, Harry Truman, care luase hotărârea să lanseze bomba atomică asupra orașelor japoneze Hiroshima și Nagasaki. Anscombe s-a opus atunci hotărârii Universității Oxford de a-i acorda lui Truman o diplomă onorifică. Ea considera acest atac cu bomba un act odios din punct de vedere moral și care poate fi justificat tocmai de gândirea consecvențialistă. Dacă doar rezultatele acțiunilor noastre contează, atunci putem justifica orice pentru a obține cele mai bune rezultate.
Pentru a salva viețile multor soldați, putem considera acceptabil să ucidem mii de copii sau să folosim bomba atomică și să ucidem civili pentru a învinge pe naziști. Acest moment, spune filozoful John Haldane, a făcut-o pe Anscombe să tragă concluzia că oamenii rataseră înțelegerea naturii acțiunilor, concluzie pe care a dezvoltat-o și în Intention, în care a arătat că printr-o anumită acțiune, să-ți miști mâna, poți de fapt să faci o alta în mod intenționat, să dispui de moartea oamenilor. Anscombe mai e cunoscută și ca traducătoare a lui Wittgenstein, pe care l-a și cunoscut în timpul studiilor doctorale. Alte lucruri mai puțin drăguțe despre ea au legătură cu viziunile ei conservatoare, care au și stârnit numeroase controverse. Anscombe a fost o catolică ferventă, care s-a opus avortului, contracepției, relațiilor sexuale și căsătoriei între persoane de același sex și am zis să vă spun și asta despre ea, ca să vedem că și gânditoarele excepționale pot suferi de degenerări teribile ale gândirii, ca să o citez. Ultima filozofă despre care vorbim azi din generația asta de aur nu e Philippa Foot, prietena celorlalte trei de dinainte, ci Mary Warnock. Iar asta pentru că mă gândeam să bag o explicație drăguță despre cât de ușor de citit sunt lucrările ei de filozofie, dar adevărul e că pur și simplu ea urma la rând în carte. Peste Philippa Foot s-a sărit. Și nu aveam timp să completez eu acest gol din carte, pentru că am și eu de luat cadouri de Crăciun și de făcut salata de bœuf, varianta mea cu fripturiși de soia. Dar e adevărat și că Mary Warnock a făcut filozofia mai digerabilă. A scris pe înțelesul tuturor și pe teme care ne vizează pe toți sau ne pot viza oricând pe toți. Iar cartea asta a ei, An Intelligent Person's Guide to Ethics, poate fi un cadou foarte bun de Crăciun pentru un licean sau o liceană sau pentru cineva care nu a mai citit filozofie, dar ar vrea să-i dea o șansă. În lucrarea asta vorbește și despre efectul pe care l-a avut pozitivismul logic asupra filozofiei morale și politice. Un efect, să-i zicem, scorțos. Curentul acesta, care a apărut prin anii 20 și asociat cu membrii Cercului de la Viena, susținea că există doar două tipuri de propoziții cu sens. Cele care sunt în mod necesar și obiectiv adevărate, cum sunt propozițiile matematice, și propozițiile care au fost transformate în fapte prin verificarea lor empirică. Standardul pentru ceva spus cu sens, așadar, a fost urcat foarte sus de către acești filozofi, oameni de știință și matematicieni, atât de sus încât, cum ar fi spus bunica, nu puteai ajunge nici cu o prăjină la nasul lor. Și cam asta spune și Mary Warnock în lucrarea asta, că abordarea asta radicală a făcut ca multe afirmații din filozofia morală, de pildă, să fie considerate lipsite de sens, pentru că nu erau nici tautologii, adică adevărate prin virtutea formei lor logice, nici nu puteau fi verificate prin observații empirice. Dar asta nu înseamnă că trebuiau să fie denigrate filozofic. Valoarea subiectivă nu e mai puțin importantă decât cea obiectivă și e important să înțelegem asta ca să putem avea discuții cu sens despre lumea în care trăim și problemele ei. Adică fix ce au făcut Mary Warnock și celelalte filozofe despre care am vorbit azi din generația de aur, care s-au opus acestui stil scorțos al filozofiei și au îndrăznit să gândească și pe teme care necesitau aplicarea filozofiei la realitate și care nu puteau fi traduse atât de ușor în propoziții adevărate sau false. Warnock a fost de altfel și foarte activă în plan civic și social. A fost președinta Comitetului de Investigare a Fertilizării in vitro, care a avut o influență directă asupra Surrogacy Arrangements Act din 1985, care a făcut ca negocierea maternității surogat din punct de vedere comercial să devină ilegală în Marea Britanie. Ancheta condusă de Warnock a concluzionat că pericolul exploatării depășește beneficiile potențiale ale maternității surogat folosite în scop comercial și că acest tip de activitate nu se pretează legilor pieței. O poziție clară antimarketizare într-o perioadă dominată ideologic de Margaret Thatcher, pentru care valoarea supremă era înavuțirea, după cum spune Warnock. Warnock este considerată și promotoarea disciplinei bioeticii, o disciplină care studiază problemele filozofice, sociale și legale create de progresele înregistrate în biologie, medicină și sănătate. Câteva exemple de astfel de probleme ar fi eutanasia, donarea de organe, clonarea umană și animală, terapia genetică, etica cercetărilor clinice de laborator și chiar teme care țin de etica sănătății publice, cum ar fi alocarea de resurse limitate instituțiilor publice de sănătate. O problemă pentru care ne-ar trebui și nouă astăzi mai multe Warnock în România. Teme grele și importante, așadar, cu care Warnock considera că ar trebui să ne familiarizăm încă de când suntem mici. Ea considera că educarea copiilor în ce privește problemele de etică este extrem de valoroasă și credea același lucru și despre cultivarea imaginației lor.
Și chiar a reușit să încurajeze asta prin rolul pe care l-a jucat în Comisia de Anchetă din 1978 privind educația copiilor și tinerilor cu handicap, care a pus bazele reformei în domeniul educației speciale. Întrebarea care a ghidat-o pe Warnock, atât în scrierile ei filozofice, cât și în colaborările ei cu mediul academic, Parlamentul și comunitatea științifică, a fost: ce valori ar trebui să prețuiască societatea? O întrebare pe care nu cred că ar trebui să încetăm să ne opunem, oricât de mare ar fi presiunea sau tentația de a lua de-a gata anumite progrese ale tehnologiei, de exemplu. Cred că avem nevoie de încurajarea asta, pe care o putem primi citind cărțile lui Warnock. De a ne întreba cum afectează sau cum contribuie acțiunile și avansurile științifice sau tehnologice ale lumii în care trăim la binele comun. Ce fel de educație vrem să promovăm? Ce fel de abilități ne dorim să cultivăm? Și ce fel de valori considerăm compatibile cu ideea de bine comun? Și mai sunt o mulțime de gânditoare care și-au pus aceste întrebări și au formulat răspunsuri filozofice valoroase, nu doar în cercul restrâns al mediului filozofic academic, ci și în contextul problemelor lumii reale. Mi-ar fi plăcut să vă mai povestesc azi și despre Simone de Beauvoir și Hannah Arendt, însă, după cum vă spuneam, mă așteaptă totuși salata de băf și câteva sezoane bune din Cheers. Nu mi-e foarte clar cum ar fi ideal să continui această serie pe filozofe, să mai fac câte un video vorbind așa cum am făcut azi despre mai multe, ca un fel de introducere în gândirea și cariera lor, sau să aleg câte o filozofă și eventual o temă centrală din gândirea ei și să intru în mai multă profunzime. Poate mă ajutați să iau o decizie în comentarii. În orice caz, am să mă gândesc și eu la asta în perioada asta de sărbători. Nu e ultimul video pe acest an, așa că mă abțin de la urări. Urmează un video mai festiv. Pe data viitoare, așadar.